Bună! Noi am fost de a făcut câteva cumpărături. De la Lidl am luat câte ceva. Și am zis să vă arăt și vouă ce am cumpărat noi. Așa că haideți să vă arăt ceva ce am cumpărat. Le-am scos și le-am pus așa pe masă ca să pot să le bag eu în frigider după aia. Am luat aici o ruladă cu cacao, un cașcaval, salam de 3 feluri așa, șuncă și o de-asta de salam, morcovi am luat, de-asta de suc pentru fete, iaurțele, un ciorchine de banane, o de-asta de usturoi am luat uzani așa, cremă de brânză și am mai luat una așa cu krauter, cu două mere, 2 nectarine, o de-asta de porumb am luat. Am luat 2 de-astea de mazăre, că vreau să fac tocăniță de mazăre mâine. Lapte, aici sunt doar 3, dar am mai luat încă 3, mai am 3 în sacoșă. Un lapte condensat pentru cafea, ardei, bulion am luat, pasta de tomate, cola, ouă, un cofrac de ouă așa. Ce am mai luat aici? Am luat butincă, deja fetele a luat una, iaurt natural așa, un pateu de ăsta și am mai luat încă ceva. Am luat și chipsurile, pun așa de asta cu ceapă și cu smântână, că îi place lui Linca, cu ardei, stixuri care deja le-am început. Aici am luat waffle cu ciocolată și snacks-uri de-astea cu alune. Și am mai luat un box de Pampers pentru fată și un Dero, dar alea sunt încă la mașină, nu le-am adus încă. Cam atât. Astea sunt toate cumpărăturile noastre. Cam așa stă situația la noi. Eu m-am pus să fac câteva clătite. Și Sofia a plâns un pic și mami în brațe și am luat în brațe. Zic că nu e doamne. Doar. Să pun în pat. Da, deci am făcut clătite. Cu gem le voi umple și cu ciocolată. Am pus să frământ un pic de pâine, că îți face un pic de pâine de casă. Uite ce pâine mare și o frumoasă am făcut! Vai! Abia aștept să o bag în cuptor, să se facă, să o rup. Uite ce frumos sunt! Uite, mai cute! Uite cum fuge! Să cum fuge! Una! Da, mami, sunt 2. E departe! Îți place? Sofia? Îți place, mami? Da. Upa! Da? Te văd? Ai grijă. Te dau jos? Sofia, te dau jos, mami? Așa, bravo! Uite, m-am pus. Văd, mami, văd. Hai, așa, ține umbrela, hai. Haide, așa, ține sus umbrela. Hai. Așa că
Plouă, hai. După 3 zile cu vreme de 27-28 de grade, acum plouă în Germania, la Germania. Nu te ce încolo, că te uiți la piciorușe. Vine coace la mami. A venit de la grădiniță, a pus un pic canapea și direct somn.